Mergem mai departe. Hai că am pornit motoarele. Hai că parcă s-au întâmplat niște lucruri acum. Sperăm că o să fie bine pentru următoarele concurente. Beatrice, vii tu? Haide! Pași mici, măi, dar mărunți, mărunți. Dar și rochia asta te ține, da, draga noastră, că te priveam acum și asta te mi-am ține. Mi-am creat eu un deserviciu, mi-am pus un act de siguranță să nu mi se vadă foarte mult picioarele. Onete Carpați. Dar mi se pare superbă combinația piesă ținută. Dar, piesa. Dar, sorry, I'm a lady. Dar stați puțin. Sorry, I'm a lady. Dar este pentru poveste. Bine, și am și o lady pe mine. Dacă nu sunt eu lady, azi am o lady pe mine. Este Sorry, I'm a lady pentru tatăl meu, că aseară am lovit mașina. Și am zis, da, asta este, sunt femeie la volan, s-a întâmplat. Nu mai spune niciodată asta, sunt femeie la volan. Că dacă și femeile spun chestia asta, sunt femeie la volan, să nu mai aud vreodată așa ceva în acest platou, sunt femeie la volan. Da, s-a întâmplat și acum merg cu tatăl meu la mecanic să vedem ce putem să facem. Am înțeles. Da, o tristă povestea, dureroasă. Dar reală. Dar reală. Rebecca, ținuta cum arată? Apreciez că ai încercat să ieși din zona ta de eleganță și de confort, dar în ochii mei nu e reușit deloc ce s-a întâmplat azi. Nu-mi place tricoul, îi văd transparența, îi văd etichetele într-o parte, etichetele? Acolo. Da, cred că etichetă. În aici? Stânga. Nu, mai în stânga. Pe cusătură, etichetele, da, de... Da, eticheta, da, și îmi dă senzația de chip și cu desenul. Așa. De încălțări, nu știu ce să zic, aici sunt pro și contra, pentru că mai-mi plac ciudățenile. Acum nu știu eu foarte multe de texturi, de culori, stilistici. Eu zic la sentimentul meu și ce îmi spune intuiția. Și eu știu că aș purta papuci? Eu le zic papuci. Aș purta papuci ăia for fun, dar nu i-aș cumpăra. Adică dacă i-aș primi, poate m-aș juca cu ei, dar sigur nu i-aș cumpăra. Și fusta mi se pare că te îmbătrânește puțin. Mulțumesc, Rebecca. Maria. Da, nu este o ținută tocmai fericită în seara aceasta. Zici că ești la bunici, în vacanță, și te duci să te plimbi prin rapiță, prin fân, prin grâu, prin ce găsești pe acolo. Te-au și obligat să pui o șapcă, că de bate soarele și să nu faci insolație. Da, nu-mi place. E tristuț ce se întâmplă. Și fustița, și tricoașul, și ochii. Nu-ți văd ochii din cauza faptului că ți-ai făcut ceva grafic la ochi. Da, îmi pare rău, nu m-am gândit la asta. Și îți micșorează extrem, extrem de mult ochii, pentru că îți văd practic conturul de la eyeliner și te... Da, nu-mi place. Nu-i nicio problemă, asta e o ținută effortless, pe asta dacă nu iau striuțe nu mă doare absolut deloc. Măcar la asta am mers în mass market, erau puse unele lângă altele, le-or fi pus niște stiliști, dacă nu le-or pus bine, nu le-or pus bine ei, nu eu. Azi noapte am stat până la 5 dimineața să îmi fac ținute. Până la urmă, nu știu, nu, mi-am pierdut foarte mult încrederea în mine și am zis că na, nu știam, nu aveam încredere în niciuna și am zis că măcar să vin cu una la care nu am muncit atât de mult să nu mă supăr, să nu-mi cadă prost. Ai strălucit în această emisiune, poți să o faci în continuare, că tu ai făcut-o și primele dăți, nu? Da. Haide, hai să vedem ce iese astăzi, Beatrice, în fața juraților, te rog. Bună
Bună seara, Beatrice. Bună seara. S-a vrut o ținută tin și a ieșit tineret speranță. Știi ce înseamnă asta? Că este bătrânicioasă. Nu că știu. E nasoală, practic. Și nasoală și bătrânicioasă. Nu știu, e ceva foarte bătrânicios într-un loc care ar trebui să fie foarte proaspăt și foarte fresh, dacă stăm să ne gândim la cine ar purta o astfel de ținută. Intenția de machiaj îmi place, realizarea lui și integrarea lui nu-mi place. Îmi place ideea de păr creț la tine, dar nu neapărat cu șapca asta și în contextul ăsta. Iar restul refuz să comentez. Tu uite de Beatrice la tine cât ești de frumoasă. Cât ești de frumoasă. Cu părul la creț, cu ochii aia frumoși. Tu tânără, ai toate calitățile. Îmbrăcată, ca o turistă din Germania. Ce? De 60-70 de ani, care a coborât la micul dejun. Tinere într-un hotel în eforie. Mă rog, da. Este, Beatrice, față de tot ce ai prezentat tu până acum, ai abilități stilistice, știi foarte bine lucrul ăsta. Ție ți-a plăcut cârpeica. Asta este e un pareu de de plajă, că doar fustă nu fi. Asta e fustă? Da, nu pot să zic că îmi place neapărat, doar că am considerat că o fi safe dacă le-am luat dintr-un... Așa erau puse pe manechin în magazinul acela? Da. Ceva rău, eu cred că... Nu știu ce să spun. Oricum, nu mai cumpăra genul ăsta de tricouri cu print. Sunt urâte, e păcat de Dumnezeu și distrag atenția de la față. Tu ești foarte frumoasă. De ce să vedem printul ăla cu o fată și să nu te vedem pe tine? Asta, în general, ca idee... Mie îmi pare rău că ești dezamăgită, ce trebuie să se rețină, mă rog, adică sper că realizezi și realizați că nu e vina noastră, adică nu n-o să pot să vin sau nu o să putem să venim să spunem că ne place, că nu ne place și încercăm să dăm argumente în așa fel încât să înțeleagă foarte clar și oricine să înțeleagă de ce nu este ok. În mod normal, o cetățeană, nu neapărat pasionată de modă, o cetățeană care... are așa un suflu către ce înseamnă, habar n-am, haine, garderobe, pam, pam, pis, pis, miau, miau, n-are cum să aleagă umblătorii ăia și nici tricou, că n-are cum. Sau dacă la lege, să zicem că se întâmplă ceva și îl primește, habar n-am, se întâmplă ceva, nu știu ce, o situație, stejar, extremă urgență, îl combină cumva, face ceva cu el. Asta nu e o ținută, Beatrice. Pare rău, nu mai spun încă asta. Nu mai stii în seara aceasta. Beatrice, zi-mi măcar că ești conștientă de acest dezastru. În acest punct al competiției. Da, nu e ținută frumoasă sau pe care aș purta în mod normal. Dar am crezut că poate e corectă dacă a fost pusă acolo așa. Suntem la Bravo Style și cred că în momentul ăsta ai putea să ai puțin mai multă încredere în tine și în capacitățile tale stilistice, cele care ai venit de acasă, cele pe care le-ai acumulat în acest platou, pentru a-ți da singură seama că ceea ce ne prezinți în seara asta nu are niciun sens. Da, înțeleg, dar au fost foarte multe ținute în care am crezut și, din punctul meu de vedere, aveau sens și nu au fost apreciate. Și atunci, cumva, chiar, sincer, nu știu ce... S-a argumentat de fiecare dată, știu... Dar de fiecare dată acasă ceva ce probez, mi se pare wow. Și când vin aici, nu este. Aparițiile tale din seriile concept față de aparițiile tale în cursul săptămânii sunt foarte diferite. Adică în seriile concept te concentrezi și ai apariții excepționale. Îți spun eu două, trei ținute pe care le țin minte. Foarte bune. Tot ale tale făcute de tine, purtate de tine, propuse de tine. Din păcate nu ai stil. Mulțumesc. Vorbește cu cei de acasă, Beatrice. Dragilor, mă adun și promit să vin cu ținute bune. Cel puțin, na, nu știu, mă voi strădui. Dacă voi mă mai vreți aici și aveți încredere că voi și reuși cu ținutele următoare, vă rog să mă votați cu indicativ 7 la 1220. Mulțumesc și vă iubesc.